Pe 16 ianuarie a avut loc primul eveniment cultural al anului desfășurat la Centrul Eparhial. Este vorba despre conferința Întâlnire de suflet cu Eminescu, susținută de actorul Dorel Vișan. Cu această ocazie, managerului Teatrului Municipal Matei Vișniec Suceava, Angela Zarojanu, i-a fost conferit Ordinul Sfântul Ierarh Iacob Putneanul, în semn de recunoștință pentru bogata sa activitate pastoral-misionară și cultural-editorială. La numai o zi de la împlinirea 173 de ani de la nașterea poetului național al românilor, s-a vorbit despre rolul culturii în parcursul istoric și în domeniul literaturii, fiind evocată personalitatea poetului nepereche și subliniindu-se faptul că este mai mult decât necesară transmiterea valorilor și păstrarea identității noastre naționale. În acest context de promovare a celor care prețuiesc valorile culturale, în cadrul evenimentului au fost acordate două distincții. Celebrului actor Dorel Vișan i-a fost conferită Crucea Bucovinei, în semn de recunoștință pentru activitatea culturală a domniei sale. Iar Angelei Zarojanu, managerul Teatrului Municipal Matei Vișniec Suceava, i-a fost conferit Ordinul Sfântul Ierarh Iacob Putneanul, în semn de recunoștință pentru bogata sa activitate pastoral-misionară și cultural-editorială. Cu binecuvântarea înalt preasfințitului Părinte Arhiepiscop Calinic, permanența Consiliului Eparhial a ținut cont de activitatea frumoasă a doamnei manager, director Angela Zarojanu, și în seara aceasta, în acest cadru festiv atât de frumos și duhovnicesc, dar și cultural, îi se va acorda Ordinul Sfântul Ierarh Iacob Putneanul doamnei Angela Zarojanu, întrucât a urmat exemplul Sfântului Ierarh Iacob Putneanul, strălucit dascăl și întemeitor de școli, de numele căruia se leagă tipărirea primului abecedar românesc și tipărirea în limba română a cărților de cult și altor lucrări ziditoare de suflet, neobosit păstor duhovnicesc și apărător al credinței, care și-a asumat ca misiune și ajutorarea culturală și spirituală a creștinilor ortodoxi români din interiorul Arcului Carpatic. Binecuvântați să fie toți cei care dăruiesc aproape lui lor șansa unei educații ziditoare, a continuității culturale-lingvistice și a echității sociale. Dată în reședința arhiepiscopală din Suceava, anul Mântuirii 2023, luna ianuarie, ziua 16-a, semnează Calinic, arhiepiscop al Sucevei și Rădăuților. Evenimentul a fost organizat de Societatea Femeilor Ortodoxe Maria de Mangop, în parteneriat cu Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților și Inspectoratul Școlar Județean Suceava.